Many of you think that in the previous video, I took El Nino's side, which is not true. You know what I'm saying? Like I said, I'm Sisu's fan, and I just agreed with some of the things El Nino said, but I'm Sisu's fan. So you know what he do. Hey, what up everyone? Welcome back to my world, it's your boy Classy, another day, another music discovery. As many of us expected, Sisu Tudor, Romanian rapper, replied to El Nino's diss. You know what I'm saying? And many of y'all said it's hard, so we gotta listen. And even if you hadn't told me, I would still listen to it. Hey, before we do that, real quick, grab yourself some water and drink with me, cause you need to stay hydrated. I do it fast because I can't wait. I waited for too long. Let's get it, Sisu. Stătea fratele vostru în casă și încerca să-și găsească echilibru, să pictez, să scriu poezii, să mă îndrăgostesc, să privesc fluturii. Vine pandemie, ferindu-mă de virus. Și când colo, virusul a venit la mine, singur. Ha! He called El Nino a virus. Real fast, two words. He said, hey, your brother was in the house, minding his own business, trying to paint, to write some lyrics, some poems, to fall in love, stay away from the virus, but the virus came to me. You know what I'm saying? Let's get it. Și când colo, virusul a venit la mine, singur. Așa că am fost nevoit să fac chestia asta. Ok. Băi, hai că a venit și Tupac să te ajute cu asta, băi. Damn. Bună ziua, doamnelor și domnilor. Oh! Suntem tot noi. Oh! Băieții aia din Sălășean, Balta Albă, București. La familia Harpcord, acum mult mai mare. Băieții ăștia nu vor să-și vadă de treaba lor și tot o încearcă, dar... Știi cum e? Și dacă nu știi, o să afli. Am susit ca să-ți dărâm imperiul ăla format dintr-o singură persoană. Sau ce pula mea e? Come on, give me. Și nu ne credem șmecheri, regi, smardoi sau mai știu eu ce alte chestii. Suntem niște oameni sinceri și azi eu aici sincer îi reprezint pe toți cei sinceri. Noi ți-am deschis ușa, noi ți-o închidem. Ești doar un ansamblu de stereotipuri peste care am încercat să trec în speranța că poate ai ceva original. Colaboratorule. We open the door for you and we will close it. You know what I'm saying? Let's get it. Nemernic, cum te-au mi-a dat dis cel mai slab MC. L-am ținut aproape, n-a zis nici mersi. Ar fi multe zici că-i Messi. The weakest MC dissed me. You know what I'm saying? The weakest MC dissed me. Oratorule nemernic. Fire. Mi-a dat dis cel mai slab MC. L-am ținut aproape, n-a zis nici mersi. Ar fi multe zici că-i Messi. Mai știi când erai un cățeluș ca Lesi. Mergem unde vreau eu când mă sui în taxi. O să prostești copiii, nu și tații. Are you freaking kidding me? I just found out all because of you, all thanks to you, y'all gave me some knowledge on this beef and y'all told me some info I didn't know about El Nino, that he was driving a taxi cab and he said, I go where I wanna go when I'm in the taxi. You know what I'm saying? Like, El Nino's gonna drive after he hears this song. He will go back to his old job. He'll be driving a taxi cab. Oh, shit, I scream a lot. Sorry, I'm just excited. Original. Colaboratorule I'll try not nemernic, to scream. Cum te mi-a dat dis cel mai slab MC. L-am ținut aproape, n-a zis nici mersi. Ar fi multe zici că-i Messi. Mai știi când erai un cățeluș ca Lesi. Mergem unde vreau eu când mă sui în taxi. O să prostești copiii, nu și tații. Mă doare în pulul ce ți-a zis ție, tac, tu și alții. Și poate nu te-ai prins că aici nu-i vorba de succes. I don't care what your father told you, because in El Nino's song,
El Nino said that father called me and told me to slap you. You know what I'm saying? Like to diss you. Like he dissed Sishu only because his father told him. And Sishu said, I don't care what your father told you. You know what I'm saying? I like that. Let's get it. Prostești copiii, nu uitați. Mă doare în pulul ce ți-a zis ție, tac, tu și alții. Și poate nu te-ai prins că aici nu-i vorba de succes. Unde merg eu, tu nu poți să ai acces. Trebuia să te duc la botez, la stres. Da, am zis să n-o stric, că eu-s băiat finez. Uite așa se dă un dis. Pijamaș pe tine, cu și fără dinți. Ha. Stai un pic, că m-am încălzit. Trebuie să schimb un pic, că i-am bă, ritmul, că nu înțelege bă ăsta. O dau pe limba ta ca pentru tine cu metre. Adică pe trap ca pentru curvele bete. Adică te trag în pulă ca pe curve cu sete. Nu mă plâng că ești pizdă, dar ți-o spun că se vede. Noi suntem strada cu caziere și fapte. Și frații închiși, unii departe, alții aproape. Tot ce faci tu e să dai din gură și să plângi ca un șarpe. Se șucade pe bici și pe șapte. Și că nu te aștepți scade și în spate. Nu spune speranța că strada e departe. Știu că ai prins duma asta, ne poate. Damn, he killed him. You know, I could stop at El Nino's song and talk a lot of the stuff because everything he said was so simple. So simple, and you catch everything right away. You don't even think you speak. But this guy kills him with metaphors, with references, and you gotta stay in and you gotta analyze everything. And recently, at the first part of this song, he said, like, this is how you diss somebody. This is how you diss somebody. You know what I'm saying? And I totally agree. Yo. Nu speranța că strada e departe. Știu că ai prins duma asta, ne poate. Cine ești, mă, tu? Că nu mai mi-aduc aminte. Parcă te-am văzut cu-n preajmă. Nino și clanul, dar pentru ei Sishu e valul. Poți să spui sicilianul că pentru tine sunt așa cum și la anul. Și nu frustrarea motivează mie elanul. Onoarea ta e murdară ca banul. De-aia se piși acum pe tine golanul. Te dai Bucati, dar ești Dita-i Loganul. Și locul tău e acolo unde e lanul. Știu faierea cu ca... Oh no, El Nino calls himself, himself or his whole crew Bugatti. But Sishu said, hey, you call yourself Bugatti, but actually you are Logan, which is another Romanian car, Dacia Logan. You know what I'm saying? That car is not really dope, and it's not dope at all. You call yourself Bugatti, but you actually a Logan. You know what I'm saying? I love this one. Like you and she's. El Nino. Care motivează mie elanul. Onoarea ta e murdară ca banul. De-aia se piși acum pe tine golanul. Te dai Bucati, dar ești Dita-i Loganul. Și locul tău e acolo unde e lanul. Știu faierea cu care o arzi. Că înjurai ca o pizdă și acum pe umeri bați. Oricum nu le pasă că nu sunt bărbați. Ești fix unde meriți, fix între frați. Stai liniștit, sunt multe surprize pe drum. Când pornim la război nu ne oprim. Până inamicul nu e scrum. Mai bine sunteți toți la un loc, pune benzină, pune foc. Poți să te aliezi și cu zeii din adâncuri și ceruri. Cernite cerul când prăvălesc peste tine amarul și greu. Auzi, acolo ăla? La tine acolo? Știi ce e ăla? Pentru cine bat clopotele ghiță, îmbrăcă fiță, zici că ești fetiță. Eu nu dau din casă pizdo, tu nu ai casă, ia-ți onoarea, vindă. Eu nu sunt dintre voi, fiindcă tu nu ești dintre noi. Bună ziua, domnule, am venit să te îngrop, fiindcă puțea gunoi. Șmecher de YouTube, dar cred că greșești. Oltean Clan, dar vezi că stai în București. Eu sunt aici din 97, tu de curând. Tu te vezi, eu e un om de rând. Ești chiar, mi-e teamă așa. You say you Oltean Clan, but you came in Bucharest. I'm here from 97, you just came a couple of years ago. And you think yourself a god, but I think I'm a man like everyone else. Hey, meaning yo, you represent Oltenia, but you came here. What you represent? Why don't stay there and represent for your city, which, where you come from? You know what I'm saying? And you came here in the capital just a couple of years ago and you think yourself a god? Did you forget about me? I'm here from 97 and I don't consider myself a god. You know what I'm saying, man? Come on, man, Sishu killed him. Chiar, mi-e teamă așa. Să nu iei serios când mai zic și eu, dă-te-n pula mea.
Tu ești orfan clan, eu sunt din Sălăjean. Erai Oltean fan, acum e Salmacan. Te vezi viteaz, când nu ești treaz. Poți să ai 10 S-uri, nu ai clas. Noi te vedem prea fals, mai ias din bas. Băi, vezi că ți-a sunat, hai, uită-te la ceas. Noi te vedem prea fals, mai ias din bas. Băi, vezi că ți-a sunat, hai, uită-te la ceas. Ha! Yo, I forgot probably to mention the name of this song, Onoare Înainte de Moarte, which means honor before death. But in English, we got another saying, we got death before dishonor. I better die before I switch. And as I know, as some of you guys told me, the beef started because El Nino switched to trap, you know, like he always did old school rap, but because he saw the trap sales, he started doing trap, which is switching, and you lose all the honor. People who respected you back in the days, they don't respect you no more. So you're not honorable person anymore. But Sishu is. He ain't never gonna switch on himself. Man, this is such a hard song. Such a dope song. Like, when I reacted to El Nino, I said, yo, I'm here to check it out. If this song is as good as Tupac's Hit 'Em Up. And no songs, no disses ever could be as good as Tupac's Hit 'Em Up. But this one really is. This one is good, and I'm not overpraising this song. Is really, really good. Y'all told me how many times you listen to this song before catching every reference and metaphor. Cause Sishu is really hard. I will definitely listen to this song a million of times if I have that much time in my life. Yo, I'll definitely listen to this song many times, something I cannot do to El Nino's song. Like I said, I've just heard that song while reacting to it and when I edited the video. And that's all. This song I will listen many times, man. I don't know what else to tell you, with the exception that this song is very, very dope. I think Sishu murdered El Nino. And yo, let me give it a big thumbs up. And are you for real? 100,000, not even 100,000 views. And El Nino got 300,000 views. Y'all better, everybody who is a Sishu fan, who is Puya fan, La Familia fan, hardcore fan, yo, go share this video so it could get more views than El Nino's song. Y'all better do that. I will definitely share it on my page. Hey, hope to see you guys next time. I think Sishu killed this beef. And El Nino better not reply to it, cause he gonna be dead after that one. Hey, hope you liked my reaction. If you did, give it a big thumbs up. Share this video with your friends. Leave some comments below. Subscribe to my channel if you're not subscribed yet. Follow me on every social media. And I hope to see you guys next time. Y'all stay blessed. One world, one love. Love yours. Peace out.